Precios, păstrăm această linie și vorbim despre Rumba Preciosa, interpretată evident de Red Code. Această piesă a depășit așteptările, înregistrând un succes nesperat. După ce a cucerit topurile din Turcia, Slovenia, Mexic, Grecia, Bulgaria, China, Spania, Portugalia și așa mai departe, Red Code și-a propus să ajungă cu single-ul lor. Știi? Care? Love in Dubai. Dubai, în Dubai. Și-au propus să ajungă în topurile din țările orientale. De ce asta? Pentru că piesa are așa un aer oriental, un pic, oricum e energic, o să spargă toate topurile în această vară, dar despre toată această nebunie vorbim chiar cu ei în această dimineață. Bună dimineața, Red Code! Hei, bună dimineața! Neața! Unde fugi? Am fugit din cadru, Să avem, că avem nevoie și de microfoane să ne auzim. Hei. Stai puțin că mai am un mesaj. Ioana Șandru, vezi? Au ajuns. Este o telespectatoare care scrie în continuu pe Facebook: aștept să vină Red Code și pe urmă mă bag să dorm. Au venit Red Code, stai puțin și dormim după. Salut, băieți, ce faceți? Împreună sau separat? Nu știu cum o să doarmă domnișoara acasă, este nu intrăm în detalii, eu doar am vrut să o salut. Și noi o salutăm. O cunoașteți? Pe Ioana Șandru. Da, tocmai se ocupă de fan-clubul nostru. Zi, domne, așa, acum toată echipa autonomată. Ioana, bună Ioana. Dar tu nu ne-ai prezentat noile tale fete. Ultima oară când ai venit ai făcut casting. Stai așa puțin, 2 secunde, Ian, pot să vorbesc cu Te rog. Și o să vorbesc cu Diana. Cu ce se ocupă? Noi stăm aici. Cu ce vă ocupați voi? Bună dimineața. Bună dimineața, dansăm. Dansezi. Pe tine cum te cheamă? Cristina. Cristina. Și câți ani ai? 19. Și pe tine? Nu face corupere de minori în orice caz. 21, Andrei Alexandra. Andrei Alexandra. Și tu? Dana, 20 de ani. 20 de ani. Cum le-ați găsit pe fete? Cum v-au găsit băieții? Noi suntem dansatoare profesioniste și evident s-a făcut un casting pe urma căruia a considerat că suntem potrivite și facem față. Și de cât timp dansați cu ei? Păi am început colaborarea odată cu noul single. Love in Dubai. Exact. Bun. Și el o să apară la voi în concerte de acum încolo? În mod normal, da. Bun. De Rumba Preciosa n-am apucat să vorbim despre videoclip. Trebuie să ne spui așa în câteva cuvinte, pentru că o să vedem și noi în această dimineață videoclipul. Unde ați filmat? S-a filmat undeva prin decembrie, dacă mi-aduc bine aminte. La un hotel... clip. Da. Vedeți și voi de ce spun asta. Lucruri care nu s-au dat erau și mai interesante. Dar, da, s-a filmat... Ce ați făcut acolo, fetele? Nu sunt ele, nu sunt ele. Povestioara e destul de simplă. Vine Red Code într-un hotel, se plictisește și se gândește să facă un mic party. Și ajung fetele și nu vă spunem mai mult. Cine a regizat clipul? Clipul a fost făcut de Andrei Oana, împreună cu Sorin Chiriac. Și ideile? Ale cui au fost? Ideile au fost... Așa, dorința asta de Red Code care se plictisește într-un hotel, cheamă niște fete. Eu am rămas prins de la colegul tău de tura trecută, de la discuție. Dacă mai țineți voi minte, fete red, roșu. Așa să păstrăm ideea. Uite, ia uzi, domnule, că le-am dat idee de videoclip. Ce s-a întâmplat cu băieții pe la hotel, pe acolo, pe unde au umblat ei? Rumba Preciosa.